copilașilor. V-am spus, fără păr vopsit. Dacă nu respectați regulile, vă voi pedepsi. Nu din nou? Sper că nu observă. A văzut pe ce? Ce-am spus eu, fără păr vopsit. Așa e mai bine. Aceasta va fi lecția ta. Nu! Un telefon! Nivelul final! În sfârșit îl voi termina! Nu în clasa mea! Hei, lasă telefonul jos! Ia-ți la revedere de la ieri! Te rog, nu! E prea târziu! Îl poți avea înapoi după școală! Acesta va fi mementoul tău! Bine! Îmi pare rău că vă întrerup. Vă rog să intrați. Bună dimineața, clasă!